și bine ați venit la un nou episod din Gabor X. Și un nou episod din Gabor X. Am zis-o din nou. Aici îl avem pe Cârniță. Bună ziua toată lumea! Nu o să facă până acum Minecraft. Că încă n-are Minecraft temporar. Mi-am resetare la telefon. Și o să fac numai noi. Numai eu. Dar mâine îmi iau Minecraft, ca să știți. Dar o să vorbim amândoi. Azi o să facem o piscină care are aburi într-un fel. Într-un fel temporar. Nu. Și sper că o să vă placă. Avem nevoie de 3 cuburi în jos, aproape cât te lasă pământul, să zicem. Ce mai fi atâta? Zic și așa în glumă, știați? Așa. 1, 2, 3. Și ce mai faci tu? Bine, bă. Eram să găuresc pământul acum. Da, de unde mai putem să la chestia asta? Dar ești pe creativ. 3, 4, 5, 6. Poate o dă înapoi pe Survivor. Sperăm că o să vă placă videoclipul ăsta. Pot fac onorurile. Ce? Să zic ceva. Zi. A păprat, măi! Ăsta a fost eu, că eu râd așa. Și videoclip, dacă n-ați văzut să Pot să vedeți... mai fac o dată onorurile. Bine. A păprat, măi! Nu bine. Astăzi Magda din Eoară nu poate să Nu e vină. acasă. Dar nu-ți mai pasă de Adrian? Ba da. Nu e acasă, vreau să zic. Da, asta e la fel. Da, Da, în fine. și așa, Adrian, câteodată nu mai faci enervanți. Așa, și asta o să facă aburi, deci fiți pregătiți, fetelor. Scuze că am zis asta, am ceva, un tupeu de acum. Are să fie mult. A puplat, măi! De ce mă cu apa plată? Mizerie, S-a făcut rău? Aha. Ce-ți făcut? M-am încurcat pe mine, dar vreau mult altă. Wow, minune. Am dat în diarie, băl cu apă, și nu faci asta niciodată. Da. Unde te Se spune așa. Am lăsat aici un punct liber. Apă plată, băi! Zic eu că am vocea mai tare, știi? Apă plată, măi, murguțul! Care ești un murguț? Așa, dacă ați observat, am pus ca un pătrat. Să puneți de aici de la Nether. După aceea să dați foc peste tot. Pe aici. Doar nebune, bă. Ce asta pe tine nu e foc, băi. Exact. Am greșit aici. Aici de asta să fie așa fain. Stați ce vrem să arăt. Și acum acoperim. S-a blocat? Nu, nu s-a blocat. Așa. Nici tu. Da, zic eu. Ți s-a blocat. S-a blocat și timpul. Gata. Așa. Și cum e așa? Telefonul tău are virus, bă? Nu. Da, faci și voi. Așa a făcut. Stai, am greșit aici pe ea. Așa. Așa, am acoperit. Și acum dați apă. Poate mă duceți pe mine. Așa, și dacă ați observat, de acum de la foc
să zicem că parcă sunt tabări. Și era într-un fel să fie cam realist. Să punem un buton aici când apăsăm, dacă chiar merge. Când apăsăm parcă dă mai multă. Și hai să mă pun cu spune. Așa. Ați fost episodul de azi, Survivor. Asta Survivor, altceva din Și Survivor. sper că o să vă placă și să dați cât mai multe like-uri. Like-uri, mă! Hai cu bălăi! Acesta a fost Gabor X și Corniță și ne vedem data viitoare. Pa, Pa, pa!